Salutare tuturor, eu mă numesc Ștef și astăzi voi face un videoclip pe Minecraft. Voi sunteți pe canalul meu și astăzi le voi juca Bedrock. Bedrock, dacă nu știți, este un joc de survival, adică trebuie să te lupți și să spargi paturile adversarilor. Hai să nu mai lungim și hai să intrăm. Eu joc acum pe serverul de Minecraft Ratoni, alo Sinner. Să vedem noi. Ia să jucăm și să vedem dacă intră cineva. S-ar putea să nu vină nimeni, dar aia e. Oh, a intrat. Hai să zici să arăt. Ceva ține cu Nicușorul Dan, cred. Da, piano prea, deci... Bun, hai să-i facem. Oh, perfect, perfect. Unde e pe patul? Sus? Frate, unde e patul? Ce? Ah, wow. Sunt bun la jocul ăsta, adică mă joc. Adică m-am jucat foarte mult de pe telefon, că există versiune de pe telefon. Bun, hai să mai vedem. Se pare că nu vine. Să vine? Nu cred că vine. E ca un filcuț să nu vină aici. Perfect. De luăm așa. Un pickaxe. Bun, ia să vedem aici. Ne trebuie smaragd. Smaragd. Bun. Ne trebuie aur. Stai să văd dacă avem bușorul ăsta de aici. Mă duc să mai iau iteme. Deci ce? Oh, perfect, să vedem aici. Vreau blocuri de ăsta, cât e ăsta? Smarald. Vreau de ăsta. Perfect. Hai să ne facem un pat. Eu am un as în mânecă. Eu de la acest mouse, l-am luat de la Altex. Este, nu știu ce din China. Este foarte bun și am un autoclicker pe el. Și pot să dau instant 50 de bucăți, că moare. Nu punem așa în baricadă. Dacă sparge patul și după te omoară, ai pierdut. Doar că eu nu cred că am cum să mor, pentru că sunt prea bun la acest joc. Dar vedem mai încolo. Așa.
dăm pe aici, peste tot. Graphic, hai să mergem la 4 roșu și a luat roșu, dar este săracă. Să mai baricade și cu astea. Sau poate face el o șmecherie de aia să vin la el. Perfect, am baricadat asta. Bun, hai să vedem ce facem. Îmi vreau să iau aurul. Și asta, perfect. Bun, ce vreau să-mi iau? Armură. Perfect. Permanentă, poțiune. Ce să-mi... Poțiuni. Poțiune de invizibilitate. Locuri, oare să luăm? Nu. Bun. Am un arc. Nu, stai că n-am 20 de aur. Acum. Deci ne luăm un arc. O să-i 32 aur. Să mai aștept aici. Ah, ce m-a speriat. Ah, bun, perfect. Ăsta... Nu! Perfect. Am și arc. Bun. A zis că e gata, deci luăm lună. Să nu plecăm așa, să-mi pun asta aici. Lasă asta pe masă. Bun, facem aici un drumuleț pentru asta. Să vedem dacă e aici, nu e aici. Perfect, 3 diamante. El a zis că e la roșu. Iar smaralde. Ce ască. Stați puțin. Asta era strategie să nu cazi, stai pe shift în timp ce pun blocuri. Perfect. Trei smaralde. Uite și acolo, smaralde. Este că nu știu din bază. Hai la pas. Mă ia după astea versi. Perfect și deci.
Nu știu să văd dacă... Bun. Pot să-mi pun o să... Așa, stă vindecare, capcană de alarmă. Nu, mai întâi vreau să le toate astea, perfect. Și vreau 4 smarald. Vreau ceva să-mi pasajul meu. Adică, așa pentru că vin. Și când dispare, subținți să mai cumpăr de astea. Bun. Ce trebuie să mai am? Vreau să mai iau blocuri, uite, ia de astea. Doar 4. Iau. Stai, unelte. Iau foașe că când trebuie. Și îmi iau un boț de saciare. Perfect. Și mi-au de ăsta. Mi-am de ăsta. Stați liniștiți că am aur o grămadă. În bani mai nervează. Perfect. Aha, ce? Perfect. Am și scut. Bun, deci ce am zis că vreau să iau? Arc. Perfect. Nu, du-te! Chiar am făcut aceeași greșeală. Bine, pun aici pentru orice. Pentru orice chestie. Pun și aici obsidian. Nu. Perfect. Nu, aici. Perfect.
Opa, ce s-a auzit? Da, în fine. Haideți să-l batem pe ăsta. Că n-am mai vorbit puțin cu magisterul ăsta. Dar pot să dau sonorul mai încet, că mă omoară ăsta. Că era la maxim. Hai pe el. Hai la pat. Ce mă nervează pe mine copiii ăștia. Hai, am timp, am timp, am timp, am timp. Stați puțin că nu văd nimic. Morți-mă, morți-mă. Doamne, ce mă nervează. Nu că dacă bagă marea, nu se mai trezește ăla. Stai că m-am enervat. Unde e, mă, așa perfect, de ce? Că vine la patul meu venit. Nu mai zic ce, că îmi dă YouTube-ul videoclipul jos. Opa, vreau să mă duc jos. Unde e? Uite-l acolo sus. Jos. Te-am câștigat!
Da. Am dat o rundă, am câștigat-o. Eu am fost Ștef. Și voi ați fost pe canalul meu. Și nu uitați, dacă vreți să mai fac niște videoclipuri și dacă vă plac videoclipurile, să dați un like și un subscribe, că mă ajută și pe mine. Adică, de ce nu? Cu ce vă îngreunează? Dacă apăsați un buton acolo, un buton pe subscribe sau abonează-te și un buton de like. Așa că eu am fost Ștefan, v-ați fost pe canalul meu și atât cu videoclipul ăsta. Pa, pa!